Hai da mă, păpușel. Vino aici la tata. Hai mă, hai, nu mai obosiși. Mă lupt cu animalul și nu mai obosește. Hai la tati să te vadă tata. Hai, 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 hai. Ăsta e pe campion, e pe de-asta de anduranță. E nepotul... Ce vorbești? Hai mă, vină încoacă, veni și iară spre mine. Hai, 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 hai. Hai, hai, hai. Poate îmi încălcește boțile celelalte, că nebunesc. Nebun la cap, mai stau mă mult cu el. Hai, hai. Să moară mă, tacă, dacă nu te pune direct de seară, te fac. Hai cu tata, hai. Hai că ești aproape. Hai că ești aproape. Hai spre noi. Hai spre noi, hai. Hai, hai, hai. Hai că obosiși. Hai că obosiși. Hai că obosiși și eu. Ia uite-l mă iarăși ia mă. Bă, dar numai când ajungi la mal, mă. Ia uite și tu. Nu mi le încălci, nu mi le încălci. Unde te duci, mă, futus ficații, mătii? Ia uite și tu cât să-și plată. Hai de mama mea! Lasă, lasă. Păi, ești nebun la cap! Lasă-l mă să șefir. Cât vrea el, lasă-l. La un moment dat obosește. Lasă, lasă. Bă, îmi termină firul de pe... E pe tampur, stai liniștit. Au, ce frumos trage. Bă, unde să duce, mă? Lasă-l, mă, lasă-l. Bă, tu ești nebun la cap. Lasă-l, mă, n-auzi. Lasă-și facă tamblaua. O obosește, la un moment dat nu mai poate. Cât să obosească? O jumătate de oră, dacă e nevoie, lasă așa, lasă-l. Păi tu nu vezi că el tot trage. Lasă-l să tragă, ce dacă? O să-i mai dau câteva molinări. Ce să-i dai, nu vezi că îți dă contre și îți rupe montura. Lasă-l așa ca să poți să-l aduci și înapoi, să-l și vedem. Ei, când eu ți-am spus, dacă ți-o veni la D10 îți rupe mâna direct. Din încheietură. Bă, ăsta mi-a tot firul, ești nebun. Lasă-l.
Să-și pulătă, nu cred așa ceva. Lasă. M-a și încălzit. Da, mă. Ușor, nu tragi tare. Adică văd că n-ar mai... Păi nu mai poate, obosești la un moment dat, de-aia spun că lasă-l ușor. Da, m-am intrat pe sub astea, n-am uitat. N-are nimic, dă-te Ia-o încoace, pe asta. dă-te Ia-o pe încoace, asta. dă-te mă peste ea. N-am cum să mă mai iau, că se intră pe sub ea. Păi și eu cum vrei să... Ia-o, treci pe sub ea. Ridic-o pe asta și ridică-mă peste ea. Așa. Ce ți-a îndorit aia să ți se întâmple. Uite, pe asta mi-a prins. Mai mânezi un pic, nu mai, că și afiliar. Și ea fie. Lasă, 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 ce dacă? Lasă-și ia, cât are el nevoie. Păi, ești nebun la cap. Păi pe asta mi-o agățai, mă, futui frații, mă. N-are importanță, lasă. Ia ce oricum e aproape. Da. Să o luai și pe a ta? Nu știu, nu contează, lasă, dă-i. De-abia aștept să-l văd. Păi nu vezi că tot... Lasă-l ușor. Cât vrea el, atât îi dai de lâmpul mea. Hai, mamă. Le scoatem după aia, le aruncăm iar, nu-i problemă. Să scoți tu afară. Eu. Pe ești prost. Dăm și mie ăsta. E peste aia, oricum o încălecă. Pe a ta? Tata. Pe a mea, da. N-are Am import. fi și în asta peștele. Nu e, nu e, nu e. Nu e către. Ce, tata? Ne descurcăm. Vreau să văd că se descurcă. Nu putem. Nu acum, că nu putem. Nu acum. Deci nu acum, te rog frumos. Nu acum, că e în drill. Eu ce trage aia. Bă, nu mai obosiți, mă, ești nebun la cap. O jumătate de oră te ține asta, 40 de minute. E peste aia 100. Să o luai și pe a ta, mă. N-are nimic, dă-i acolo. E peste el altă oricum. Treci pe partea cealaltă. Mă lăsă să-l mai mulinesc. Tu nu mai scoți tata? Acu, eu treci. Gata. Hai că-ți făcui loc. Eu încearcă să o mulinesc și pe asta. Cred că mă dusei și... În cealaltă nu. În niciun caz nu trebuie să și în cealaltă. Păi văd că sunt...
Ea treci peste. E pe sub aia, mă, să băgă pe sub aia sau peste ea. Ori pe sub, ori peste. Peste. Treci pe partea cealaltă. Ce căcat am pe ea, mă? S-o scuși pe asta? Unde s-a dus, mă? S-o scot, mă? Nici nu mai știu care mulinez, mă, frate. S-o scot, mă, pe aia. Păi ar trebui. Gata. Dar mai e în ea. Îi mai dă contra. Ceva. Ce am pe ea? Lasă-mă ce e pe ea, de tu mulinează acolo. Păi ce să am contra asta, mă? De la asta? Da, E un plumb, ceva. nu știu. A, tu nu mai ai peștele în ea, a? Nu mai? Nu se mai simte, frate. Se simte doar căcatul ăsta de plumb. Bă, să nu fie agățat alta, mă. Dar care? Ce plumb e ăla? Bă, se simte peștele. E, da? Vine greu și nu vezi că mi se mută iar în stânga. Nu are nimic, lasă. Ia să vedem, mai trage? Ia, trage, e pește de la cap. Dar ce cu plumbul ăla, pișe, mă? Fii ca 11 minute. Lasă-mă de la morțire, ce-o fi, o fi. Tu de aceea să încerci să scoți pe asta. Nu știu, dar mi se pare că asta e a ta, de fapt. Asta e. Păi și unde e peștele? Din ce scoți pește? Din altceva? Din altceva scoți pește. Dacă ăsta e al tău. Păi nu, mă, asta e. Păi da, dar ăla e plumbul tău, nu e momitorul tău Nu, ăla. nu. Nu? Hă? Eu zic că da. Nu, mă, frate. Nu? Eu uite ce contra îmi dă. Lasă-mă, lasă așa, mai dai. Indică, uite, bă, că poți. Mai mulinează. Eu dă și mie părtața aia. Unde să dau? Mă, nu se vede, mă, nu e și nici măcar. Nu. Ia, mulinează acolo. Ori. A început să-mi dea iară contra tare. Oricum e pe sub asta. Ridic-o pe sub, ridic-o pe aia mea. Așa. Ce vorbești, mă, iară îmi iau te știu. Bă, când obosești, mă, futu Lasă. Durează 20, 25, jumătate de oră. Mai ai. Mai ai 27. 17 minute mai e ca popa. Păi aveam vreo 10 înainte. Păi nu, ai 13 acum. Hai, mă, ieși tu cumva la suprafață. Ce să ieși, mă? Ia uite-l, mă. Hai de capul meu, bă, mai îmi tragi, mă, mult. Bă, ești prost la cap, mă. Mamă, mă disperă. Trebuie să fie de cap, mă. Uite și că de cap. Ce muie, uite și. De cap să fie asta. Încearcă să o mâine și pe asta dacă poți. Care e? Aia, te rog, că iar parcă văd că se și duce. E gata, mă, cu ăsta, iar rupe cu ăla. Aici mi se pare că se agăță. Nu se agăță, e pește, mă.
să rămânesc peste tine. Păi aia de aia zic. Ia treci tu pe partea asta. Op. Gata, mă, e singur acum. E singur acum. Hai, vină spre... Uite ce e. Uite. Vină spre mal încolo. Dar nu mi-l trage așa de tare. Futu-s, frații măi. Mai dai un pic, mai tragi. Fierburile alea. Da, unde e el? Eu pe el vreau să-l văd. Ia ce, oricum. Dacă e mare oricum și ridici la suprafață, îl vezi, nu-i dau atul cu coada. Mamă, nu mi te băga în ăsta. Ia uite, ia uite ce trage. Eu nu știu oară când mi l-a adus aceea. La mal și... Ce face, mă? Simte că e la mal, mă, futu Da, frații păi măsii. vede. Mamă, eu vreau să-l văd, Nana. Vreau să-l văd pe bune. Ce să-l vezi, nu vezi că... Mai oprește filmarea, mai... Nu, Aoleu. niciodată. Filmarea o țin până termin. Bă, băiatule, bun. Oricum, dacă îl trăgeai așa până la mare, rupeai de mult montul ăla. 100. Hai că scoase toate acum, ești liber. Hai. Hai un pic, hai mâncat nene. Hai mâncat nene. Ia uite-l, mă. Mamă, uite de mare, Nana. Hai. Ai. Hai mâncat nene. Mamă, uite de mare, Nana. Ia uite-l. Hai. Ai. Hai că ești la suprafață, hai. Crapă. Adu-l aici lângă mine. Mamă, uite, e de mare, Nana. Ridică-l un pic, dar încet așa. Mamă, cât e de mare! Bagă-l din prima. Nu, că nu poți. Trebuie să lași. Vezi că ia pe sub pot, pe aici vezi să nu ia. Mamă, uite, e de mare, Nana, și frumos. Ia uite. Hai, dă-mă cum e. Da, nu, și Lasă eu. telefonul. Moare, mă. Hai. Ai, de mare! Ia! Ia-te!